4 din Let's Play Minecraft. Și da, scuzați-mă că n-am mai făcut de mult, adică n-am mai filmat de mult, da, școala și na. Luăm și pe asta să terminăm. Și astăzi mă gândeam să mergem să minăm din nou. Păi ce altceva bun să facem, nu prea m-am gândit ce să facem. Da. Asta e fosta mea mină. Și aici m-am gândit să facem pe cea nouă. Gravel. Nu știu, să facem alta, că mi-e oră să dau de gravel și să în muntele ăla. Scuzați-mă, nu știu ce m-a apucat. Mamă, hai zic ce o să facem aici. Aici facem o încăpere unde să avem un pat, o crafting, ceva. Că aș vrea să stăm 2-3 episoade în mină, să minăm sau ceva. Poate că dăm și de niște diamante. Și o să mă apuc să termin, adică să mai filmez și din Techit. Dar n-am avut deloc timp, chestii. Patul. Facem o ușă. Ton. Încă unul ca să avem și pe interior. Oh, da. Așa. Facem un chest, ceva aici să punem. Mai facem unul. Și aici o să facem mina. Facem așa ca să nu dăm cu capul când coborăm. Stai să-mi aminte sigur unde era stratul 62, mi se pare. Mă rog. Se pare că acolo vedem. Nu mai țin minte sigur. Am dat deja de căul. Destul de bine. Îmi place că acum din mai multe modalități poți face experiență, nu numai să găsești un mob spawner sau altceva. Din căul, din minereuri, diamant. Mă rog, cred că știți și voi. Se duce pickaxe-ul, o să avem nevoie de iron. M-aș gândi în câteva episoade să ne apucăm să fac iară. Să dăm, facem și o casă mai mare. Pe bune? E torță pe aici? Sau ce? Ah, lava. Nu, că deja am experiență de pe Techit. Ah, uite iron acolo. Ce naiba? Fac, nu-s pe peaceful? Ne punem puțin pe peaceful. Deci n-am armură, n-am nimic, a juca pe easy, da, sau pe normal. Da, nu știu. Parcă văd că mor și eu cu muritul sunt expert. Știți și voi. Nu știu, eu acum văd perfect în mine, dar când mă uit la alții în episoade, în videoclipuri, că mai mă uit așa, nu, eu nu văd nimic, dar ei văd.
Mai luăm niște coal. Acum eu zic că nu avem nevoie de coal, dar după aia când o să ne trebuiască, aoleu, nu avem coal. Și știu cum e să n-ai coal. Îmi place că mai nou din update-urile astea făcute acum poți faci și din lemn, dar charcoal, da, e mai același lucru. Aici am venit. De aia eram aici. Oricum, nu zic că e rău iron-ul, dar se putea și mai bine. Oricum, pe aici degeaba mă uit după diamant, că nu o să găsesc vreodată. Pe aici trebuie să fac încât să nu mai dau de chestia asta. Oricum, nu prea o să pot. Cam așa, nu? Perfect, bă. Și n-aș mai vrea nici să văd chestiile astea. Să vin aici cu niște stone, că nu-mi place să se vadă așa. Nu știu ce are mouse-ul, mi se mișcă greu. Așa. Bine că am luat mai mult cobblestone. Mâine e luni. N-am putut filma nici ieri. Că școala, etc. Pe bune. Aș vrea aici tot așa să vin într-un episod să pun scări sau punem așa. Da, aici am putea să pun. E noapte? Nu, oricum se face acum noapte. Nu știu, a zice că tot așa, dacă tot nu prea avem ce vorbi, să... Stai, jos să punem. Să lăsați în comentarii întrebări, ce vreți să vă răspund la ele. Întrebări, a zice și provocări, dar n-am cum să le fac, decât dacă sunt provocări Minecraft sau... Mă rog, înțelegeți voi. Aș vrea într-o zi să mergem și la crater. Move 8 points, add Mino 2. Ok. Ok. Perfect. Niște bețe. Asta îmi place, să cobor repede, să nu dau cu căpățâna. Mi s-a mutat singur pic. O să vreau să hotăm redstone, chestii ca să facem ferme automate și
de coco beans, de mai toate. La cât găseam la 12 parcă. Da, n-avem. Zicea un copil și cel copil a început o serie și a zis că și-a făcut off-camera casa în copac. Bine, off-camera, dacă tot zice că de-abia te începusei să faci. N-aveai cum, frate, să-ți faci casă în copac din frunze. De unde aveai tu iron la început? Și nici măcar unelte n-aveai ca să zici că a minat, că chestii. Și mai zicea că a stat, a omorât vaci, etc. Și că și avea stick de-alea prăjite. De unde avea el căul dacă zicea că de-abia a început? Pe bune. Și zicea că n-a vrut să-l copeze pe Pink, dar el a auzit de Pink și credea că e mare copil și că e un copil care face baliverne. Răjală. După aia mai zicea, stai să-mi fac și eu chesturile așa că am văzut la Pink. Ok, te înțeleg, dar nu copia, frate, sau măcar să minți. Bine, frate, mi-am făcut casa din creative. Probleme? Nu. Suntem la 12, deci cam pe aici ar trebui să săpăm. Mă rog. Am făcut poză din greșeală. Poate dăm de diamant ceva. Avem o rază de pickaxe-uri în casă, frate, și mă rog, nu sunt de iron, sunt de piatră de asta, da. Vedem și eu de duse de diamant, dar iron. Jucam pe un server asta și de ticket și am owner. Și era un frate care săpa cât puteam sus și mult se ducea, frate, mamă, ci că omul n-avea Excel, eram pe veni și făcea omul, mergea și se uita așa, frate, ci că n-are Excel omul, se ducea numai la diamant, mă rog, dar nu știu, nu puteam sta ore în șir la minat cum stătea el. Nu uitați dacă v-a plăcut, like, comment, subscribe, share. Știți și voi, ci ca iron. Oricum e idee de sub iron. Da. Redstone, o să avem nevoie. Se pare că mai avem redstone în casă. Trebuie să facem de data asta 2-3 pickaxe-uri. Că se duc repede astea, văd că din noua versiune, nu știu, așa mi se pare, mi se duc imediat. Înainte durau, frate. Mă rog, m-am dezobișnuit să joc. Și nu știu, a zice mâine când vin de la școală, dacă am puțin timp, să minez camera sau chiar să filmez, dar tot minez și zic că e plictisitor să tot minez la camera și chestii. Minez, caut tot ce-mi trebuie pentru piston, etc. Redstone, chestii. Așa. După aia, când filmez, o să vă arăt cum am minat, pickaxe-ul folosit, etc. Și să nu iau diamant. Dacă găsesc diamant, vreau să-l las cu voi să-l iau. Adică să trec pe lângă el și să-l las acolo și să le luăm împreună. 3 pickaxe-uri. Mai minam puțin, nu pot încă foarte mult pentru că
am fost până acum plecat, am venit repede acasă, i-am zis mama, vezi că filmez ceva timp și a zis ok, după aia trebuie să merg să fac duș, după aia mai mă la film ceva și da, e 10 și 5 minute. Nu e foarte târziu, dar na, dacă te trezești de dimineață, e târziu. Nu mă trezesc foarte dimineața, dacă asta vă întrebați, dar cred că acum mă uitam la trăzniții. Da, cred. Nu știu. Nu, mi se pare că e de la 6:30. Că știu că la 6:30 închidea mereu. Că mă uitam la televizor. Mă rog. Cum ziceam, mai minam puțin. Avem nevoie de mâncare. Și vă doresc o săptămână frumoasă. Bine, frumoasă n-are cum să fie decât dacă îți place școala. Oricum, pe bune, frate, deci în București, cea mai mare bibliotecă, nu știu ce are alea. Pe bune, parcarea goală. Cine se duce, frate, să învețe? Să citească? Bine, cei care au nevoie, adică cei care sunt interesați de o carte, zic și eu. Dar, cred că mai bine se făcea un... Vedeți ce văd eu, nu? Eu cred că vedeți, da. Diamant, frate, nu vezi? Hai că e bine așa. Și da, aș vrea să minez încă 2 episoade, cam așa, pentru că văd că merge chestia cu stratul 12 și puteți să încercați, dar vă zic să minați cum am minat eu pe 2, pentru că dacă nu minam pe 2, acum credeți-mă că nu găseam ce găseam. Uite, și redstone, găsim. Deci da, nu mi se pare o idee bună, adică mi se pare o idee bună că au făcut o bibliotecă, că o să fim renumiți pentru acea bibliotecă, nu știu, așa zic eu. Da, nu știu. Nu cred că multă lume ar veni din străinătate, cum mergem noi la ei în străinătate, să vedem gen Disneyland. Bine, am fost asta vară, nu vreau să mă laud, dar acolo chiar te duci cu plăcere, dar să vii din altă țară să vizitezi o bibliotecă, se pare prostesc. Zic că România n-a făcut ceva bine, n-a ceva bun. Deci vă garantez acum că în tot jurul meu, că băiatul ăla care aveam eu honor, era la 12, bine, nu știu asta de la el, dar știu că era la 12 când m-am uitat și 14 în jur, etc. Peste tot, frate, minau. Și mă gândeam cum făcea băiatul ăla să fac gen așa, mai sap 2 încolo și mă duc încolo după aia. Deci, nu știu, o să ies în câștig oricum, 6 diamante e bine. Facem un pickaxe, o sabie, un pickaxe, sabie și ne mai rămâne un diamant. O lopată. Cool. Și aș vrea acum să facem o încheiere. Adică, las aici. Mergem, lăsăm diamantele, totul. Și o să vă urez, cum vă urez la fiecare episod ceva bun. Chiar dacă nu o să fie bun, dar eu încerc să fie bun. Chiar dacă nu o să fie. Mă rog, înțelegeți voi. Ce m-a speriat? Am încercat să bag shader mod, dar nu știu, nu merge. După cum vedeți, mie mi-apare aici că e shader-ul, dar nu știu ce are. Mă rog, avem și level 15, poate o să facem 30, o să facem o masă de enchant și, mă rog, aș vrea să fac multe chestii, dar nu prea timp, chestii. Înțelegeți voi, diamante, că tot mai avem puțin timp. N-am bețe, vrem să fac un pickaxe și cred că o să merg repede câteva lemne, după câteva lemne. Primele noastre diamante găsite pe seria aceasta. Aș vrea să termin și casa aceea,
să-i pun acoperișul, că mi se pare că noi l-am pus. Și într-o zi vreau să fac în casa, ați înțeles voi. Vreau să fac într-o zi în copacul ăla casă, ceva frumos, să urce pe scări, frumos, copac. O terasă, ceva, vedem noi. Oricum am multe planuri, dar până în episodul 5 lui, sigur. Și chiar, uite că o să fac un waypoint și o să-l tilesc când o să mă apuc de casă, ca să nu uit. Ca să mai tăc. Așa, ca să nu uităm. Mergem, facem ce ne trebuie din diamant. Nu știu, o să vreau neapărat să merg și craterul ăla unde am găsit emeraldul. Cu emeraldul poți face ceva? Nu cred, o să vreau să merg și în Nether într-o zi. Gata, avem tot ce ne trebuie. Bine, nu-mi place ordinea asta. Hai, las, fie cum e. Și acesta a fost episodul numărul 4 din Let's Play Minecraft. Nu mai trebuie să spun singur că e de la sine înțeles că filmez singur, da? Și bine, acesta a fost episodul numărul 4. Da, 4. Și vă urez o săptămână cu note bune. Mă rog, știți voi. O săptămână frumoasă, salut, prieteni!